Hei, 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 prieteni, ce faceți? Ce mă bucur să vă văd. Nu uitați, dacă vă place această serie, nu uitați să lăsați un like, un share și sper să ne strângem cât mai mulți. Da, hai să vedem. Da, am mai găsit niște mină și am găsit destul fier. Încă o vacă. Nu o să o omorâm. Avem nevoie de ea. Pentru că vrem să ne mulțim, să facem o fermă, știm. Am mai plantat aici niște grâne. Să mulțesc vacile. Tot așa. M-am mutat din catacomba aia. M-am mai plantat niște copaci. Mai am multe lucruri de făcut. Hai să vedem. Să mergem să ducem și vaca. Am avut până la un stack jumate de iron. Haide, poftim. Am cascat. Yay! Avem 4 vaci. Hai să le mulțim. Pentru fiecare câte cum avem. 2, 4. Gata. Vom putea să le mulțim. Vedem care se mulțesc. Așa. Am câștigat experiență. Se pare că are lag. Uite, mai câștigat încă 2 viței. Yay, ura! Hai să mergem să vă arăt catacombele în care am găsit ironul. Deci nu e important, dar și oile vreau să le mulțesc. Da, be. Am dat de foarte mulți zombi aici. Oh, nu. Aici am crezut că ajung spre casă, fix în casă, dar am dat peste o catacombă. Catacombă. Stați puțin că e exact aici. Ia? Ok, asta e ciudat. Ce căuta torța asta în perete?
Aici undeva e o catacombă, sigur. Am avut aici. Nu cred că ajung direct acasă, dar nu am avut șanse. Așa că nu am mai săpat tunelul ăsta. Am durat prea mult să ocolesc așa pe aici, așa am vrut să sap direct tunelul și ajungeam fix acasă, dar fac căsuța noastră frumoasă. Mă scuzați pentru că vorbesc așa răgușit, dar fiindcă am răcit și iau pastiluțe să îmi revin. Mă scuzați de expresie. Deja se întunică, văd. Vreau să fac și acoperișul la casă în curând. Să mă și mute aici. Oh, uite, ne-a căsut și cu ultimul copac. O pădurice. Dar voi trebuie neapărat lemn să vă... Da, am omorât foarte mulți porci. E parcă puțin mai consistentă mâncarea de porcei. Am vrut să ard arcul, dar nu l-ard, fiindcă na, mai am nevoie de el. Da. Să mergem ascunde topor. Știm că toporul e făcut din tărei. Da. Ca să vezi, nu avem niciun topor. Avem unul care e foarte stricat, ar putea că trebuie să ne facem unul cu o vală neapărat. Da, uite că mă țin și asta cât de cât. Dar pentru copacul ăsta nu mă mai ține, cred. Am rămas fără bețe. What? Auziți? S-a auzit destul de clar. Vacă, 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 vacă. Vacă, unde te duci? Duci înapoi. Vacă, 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 vacă. No. Mă scuzați. Nu se deschide într-una Google Play, nu știu de ce. Da, mă, ce sunt. Hai odată în gură. Ia, nu e fân. E fân. Uite un copacel. Și uite un măr.
face pe tot. Îl vom face pe tot bețe. Avem un stack și 24 de bețe. Așa. Un topor. Da, avem cam de ajuns. Cred că o să încep să măresc aici, în zona asta. Adică o să fac încoace toată zona asta. Toată zona asta de aici. Voi face cu țarcuri. Pentru băcuțe. Să vedem ferma de grâu. Da. Cam asta ar fi. Încerc să nu mai alerg, pentru că mâncare nu prea mai am. Nu. Baci. Așa sunt bacile, gălăgioase. Scuzați-mă, dar sunt cam stăsite. Niciun schelete pe aici, nimic. Puțină acțiune, ceva. Nimic. Da, prieteni, nu uitați, dacă v-a plăcut această serie, vă rog frumos, abonați-vă, dați un like și un subscribe. Ok, pa, pa, eu sunt Ionuț. Pa.